Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi mai avem încă un participant. Doar că trebuie să fugim la el. Să fugim la el că nu știe să iasă din epavă micul ăsta. Ha? Și mai bine fugim. Că aici erau doi de ăștia mai ghirați ca mine și n-am chef să mă bag cu ei acolo. Am automată, folosește glanțe de pistol. Ce-i? Cum să-l omor eu? Și mor și de sete. Oficial, ăsta e cel mai complicat server pe care am jucat eu vreodată. Deși... Aia e, ori acum beau apă infectată sau cu toate bacteriile de pe pământ, ori mor. Așa că mai bine beau apa aia. Sper să nu fac o greșeală. Dacă sunt infectat, nu mai am ce face. Sperăm să nu. Barrel, ăsta e bun pentru bază. Că nu avem bază. Fugim mai repede de aici. Bă, câte luni ai zis tu că joci? De cât timp joci? Păi... am de vreo 2 luni jocul, dar nu mă joc așa des. E bun. Avem de-a face cu un începător aici. Bă, de ce ai jumătate de viață scăzută? Eu mi-am rupt picioarele. Ha? Ți le-ai rupt sau doar ți le-ai scrântit? Nu știu. Am leșinat. Aoleu, cred că ți le-ai rupt. Stai acolo, nu te mișca. Stai acolo că mori dacă te miști. Uite-te că jos acolo unde ți arată mâncarea și astea ți arată, dacă ai piciorul rupt, ți arată un os rupt. Dar dacă l-ai doar scrântit, ți arată un picior cu scântei sau ceva. Oi, eu nu o să rupt. Stai acolo, dar ai ceva haine care nu folosești, că o să ne trebuiască. La mine dă, la mine dă cu artificii. Ai haine sau n-ai? În plus. În plus, nu. Hai, cum facem? Ne trebuie 6 reguri, nu? Da. Aoleu. Stai că am niște bandaje, le tai pe astea, că n-avem ce face. Tăiem bandajele. Dacă ai sărit de acolo, nu vezi că-i dita în crăpătura în epavă să ieși pe acolo? Până la urmă, tot nu înțeleg pe unde era ieșirea. Ha? Aoleu. Pur și simplu trebuie să găsești scări și să cobori jos. Și atâta. Tehnologie! Păi știu, dar nu le găseam. Beau suc. Omul cu piciorul rupt, el bea suc. Dar n-am mâncare. Dar am creștit și de la apă. Dar trebuie să ne întoarcem înapoi de unde am venit, din Berezino. Să lătăm pe acolo, că nici eu n-am. Stai că rup picioarele aici pe muntele ăsta. Eu mi l-am rupt deja. Oh my god! Wow! De ce și luna și soarele ambele sunt pe cer? Ha? Nu știu. În fine, stai de zi, nu punem prea multe întrebări.
Fugim repede spre Berezin, o să luptăm ceva mâncare că Ești la 800 de metri de mine. Are you serious right now, bro? știu. Revin. Ai făcut niște zgomote cu microfonul ăla? În fine, nu mă aude, cred. Ce? Ai făcut niște zgomote cu microfonul ăla, am crezut că vine ursul pe mine. Mergem la Ghiță. Să-i facem piciorul. Important să nu moară acolo, că cam vin player la epavă. Am revenit. Bă, da, dacă te poți târî cumva, dar fără să leșini, ca să nu te împuște cineva, că acolo vin destul de des oameni. Eu n-au nimic. Păi mă tărăs pe burtă. Nu te târâp foarte mult, că tot leșini. Ia, pe crouch. Nu mergi, să nu mergi, că leșini iară. Te dai cu capul de pământ și uiți totul. Uiți cine sunt eu, uiți cine ești tu, uiți Huh? și pe ce Dar ești planetă aproape. Are you serious right now, bro? stai să tai niște sticuri să-ți aduc. Nu firewood. Trebuie boschet să tai stick. Mi-am luat scorpionul în mână. De ce? Să mă împuști? Nu. Să nu vină vreun player. Parcă vezi că vin eu și mă împuși pe mine în cap. Nu, că te văd. Uite. Are you serious right now, bro? Mă vezi? Da, te văd, Ghiță. Șobolan de pădure, șobolan. Și cum tu nu că găseai scările alea? Uite în Nu. spatele tău ce scări. Păi da, dar nu găseam Ghiță, locul ăsta. aici ai un cadou, Ghiță. Ce e ăla? Vezi tu? Da. Stai să-ți fac de ăsta pentru picior. De ce ai un teddy bear? Nu contează. Are spațiu în el și poți să... Bă, tu nu merge să tai bandaje pe jocul ăsta. Nu știu. Ghiță. Doar printr-un singur mod putem să îți facem piciorul bine. Să-ți dai pantalonii jos sau cofta. Că altfel nu-ți putem face. Vezi, poate găsești... Care iau? Vesta sau vesta asta? Huh? Vezi, stai la altă că e mai bună. Asta care... Asta de pe jos. Da, asta e mai bună, asta e mai bună. Bă, Ghiță, trebuie să-ți dai ceva jos. Dă-ți backpack-ul jos dacă vrei, că poate, nu știu, merge din el să facem ceva. Ce aici? Vezi, poate găsești ceva. Aici haine nu prea găsești. Mască de gaze. Păi și cât faci dintr-un pantalon? Dintr-un pantalon, nu știu. Mi-am dat pantalonii jos. Dă-mi.
Craft eggs. Bă, nu asta! Aia e mai bună. Aia? Da. Ghiță. Ce? 3. Dă-ți ca gula jos. Mai era una. Soarte. Parcă vezi că din asta facem două. Mamă! Da, am mers puțin și mi se închid ochii. Dar asta are mai multe locuri. Să grenezi. Ghiță. Aoleu, ghiță. Craft. Torci. Bă, nu, cum era ăla? Ce înseamnă torci? A, lumânare, nu ne trebuie. Nu ne trebuie luminare pentru biserică. Uite ce are omul meu acolo. E mai bun ăsta. Craft, torch, fireplace, splint. Apare ne trebuie doar 4, cred. De asta facem? Facem de care? Da, de asta trebuie. Nu mai am pantaloni. Stai pe loc, bă, nu te mai mișca. Așa, și stai că trebuie să-ți mai bag, să-ți mai dau ceva. Stai pe loc. În primul rând ia papucii ăștia pe tine. Dar sunt mai bune a mei. A mei is best insulation. Dar vezi tu că e iarna prin zona asta? Uite, e iarna afară. Nu ne trebuie best insulation. Ia-ți-i pe ăștia dacă vrei. Ăia sunt mai buni. Nu. Ăștia. Ia dropează și pe aia să văd care sunt mai buni. Ăștia are minus 10. Ia-ți de ăștia totuși high insulation. Ia-ți pe aia cu best insulation dacă vrei. Sau ia-ți care vrei. Așa. Ai ceva armă? Arată ce arme ai. Asta și mai este una sus. Am spas. Poate din asta. Ăsta și scorpion. A, fix ăsta am și eu. Poți să iei încărcătorul. Și un topor. Ai gloanțe de 9 mm. De ce l-ai dropat? Să iei încărcătorul. Ah. Așa, ce să-ți mai dau eu ție? Eu încă am piciorul rupt. Are you serious right now, bro? Mi-ai pus din ăla? Huh? Da, ți-am pus. O să se întunecă acum când mergi. Nu, dar îmi trebuie niște pantaloni. Ce e asta, bă? O armă. Am ciordit-o. Na, asta. Asta o să-ți trebuiască. Baikal. Ia astea. Că-ți trebuie pentru arma a ta. A, dar chiar aia e arma mea. Când am căzut jos, s-a dropat. Serios? N-ați Da. pe asta. Glonțul ăsta. Na, încarcă.
Ai încărcat... Ai încărcat de asta glanțe 45 ACP și 9 mm. Că cam de alea îmi trebuie. Păi am 6... Am 7, 6, 2, 39, Nu, 5, 4, 5, 39, nu îmi trebuie. de 9 mm. De alea... În fine, ține la tine. De 45 dacă ai. 45 ACP. ACP. Nu, n-am. Ba da, am un încărcător. Dar nu-i full, e cu 5 gloanțe. Dă-l încoa. De care? Aici. Fix pentru pistolul meu. Ok, hai. Nu mai luta, nu mai luta. Hai în berezină. Pot să alerg? Nu pot. O să-ți cadă singur splintul când o să se revină piciorul. Stai așa. Să-mi pun armele. Dă să-i dau glonț în cap acum. Nu. Am gloanțe de shotgun. Fix ce-mi trebuie. Mai naș de la mine 8. Am 2 arme cu gloanțe de shotgun. Asta e mai bună arma asta care o ai tu acum în mână. Decât ai la altă. Hai. Tu pornește spre berezină, eu mai lutez că pot să alerg. Cuie. Dă că-ți curăț eu zona. Următorul. M-am speriat, credeam că trage cineva. Nu, a zis că-ți curăț eu zona. Ai supresor. Bă! De ce nu murea ăla? Nu trage! Lasă-l, lasă-l. Ia-l ăla, ia asta verde de 63 că e mai chemo decât a tău e roșu. Sau-l vrei pe ăsta de 100, da, a meu, îl vrei? Nu știu, nu. Stai un pic. Cum îl iau că nu mă apare ghiozdan? Apeși tab. Știu, dar nu mă apare, mi-apare doar vest. Dar asta e... Lucrurile pentru bază le ții tu, da? Ăsta e de... Cât e? De 63. Tot de 63. Îl iau pe ăsta. Vrei să-ți dau un cadou? Nați-l pe ăsta. Mi-au căzut ăla. Ia-l. Stai. Dar păstrează toate lucrurile dinăuntru că sunt importante. Mi-a căzut asta. Ce ți-a căzut? Mi s-a reparat piciorul. Ah. Asta o țin în inventar? Care? Ăsta splintul? Da. Da, las că-l țin eu. Ăștia mai au ceva? Nu, nu mai au nimic. Sau, ia, are casca asta de franțizești. Ia-ți casca pe cap. Asta? Da. Uite la tine ce frumos ești. Da. Mergem înspre Berezino să nu murim de foame. Mai bine prin pădure, hai prin pădure, hai prin pădure, că mai merg în zona asta. Ai băut apă din lac? Nu, dintr-o sticlă am găsit-o pe jos.
Ai avut noroc. N-am avut noroc, că și astea din sticle găsite pe jos tot pot să fie infectate. Păi am zis că vreau să zic că ai avut noroc că nu te-ai infectat. Da. Vezi că pe serverul ăsta nu încerci deloc să fii friendly, ok? Da. Deci Nici nu atunci, știu engleză. de parcă eu știu foarte bine. De ce crezi că... Pateu! Am găsit pateu. Tecnologie. În fine, haide mai departe. Dacă o vezi pe un player, nu zici de asta, ca fel. Îmi zici taci, Da. ca fel să tac, și îmi zici să vin la tine, ok? Da. Că când tăcem, suntem mai concentrați decât când vorbim. Trebuie să ne concentrăm la fiecare. Și mai uite-te și tu prin stânga, nu așa. În sens că în timp ce mergi, să te uiți prin prejurim, nu să te uiți direct în față. Că mai poate să fie de ăștia șolobani. Tu ești în spate? Da. Uite cum mă uit la tine cu capul. Șolobani. De la volan. Aoleu. Vin pe aici. Stai aici. Doamne, ce-am sughițat. Vino. Mergi și tu, zigzag, nu merge drept. Așa, că trage unul cu sniper 3 milisecunde. Huh? Adică până cei de aici nu se vede nimeni, dar nu se știe mai interior. În oraș. Cum stă treaba. Aici. Pantaloni! Oh my God! Are you serious right now, bro? De intrarea de la casa asta, că trebuie să mă... Dar nu vine în aceeași casă cu mine, du-te și tu în alte căsi. Să luptăm mai mult. Am găsit mâncare. Ai nevoie să mănânci acum? Nu. Am un pateu. Eu am nevoie. Mănânc piersică la conservă. Aia îți dă mult. Mierea îți dă cel mai mult. Cred. Vrei să lutezi polisul? Vină după mine. Mamă, mi-a dat creș. Ce ți-a dat? Creș. Te-a scos de pe joc? Da. Aoleu. Ok. Intră din nou, sper să nu stai în Q. Tu du-te și mai caută mâncare pe acolo. Where's the food?
Da, da, tu încă, caracterul tău încă e în joc și de asta e cam periculos să mă duc. Că poate să vină unul și te omoare foarte simplu. Păi da, dar... Nu mă scoate după 20 de secunde sau... Nu, încă ești. Că ăsta n-are glonț. Opa, cască. Încărcător de sporter. Pune-l aici. Ce ai făcut, bă? Ai căzut în toaletă? Ce nu mai zici nimic? Nu. Și-a dat restart calculatorul. Ah. Vezi că sunt mașini de poliție ăștia, nici nu știu dacă pot să fie vreodată pe aici așa. Are you serious right now, bro? Încărcător. Acum am scos, nu? Da, te-a scos, te-a scos. Am câteva să le încărcătoare pentru arma ta aia mică. Scorpionul. Da. Pantaloni de polițai. Și sniper pentru tine am. Ce ai găsit? Oh my god, bă. Oh my God! Oh, dar n-am încărcător. Ce faină e arma asta. Care-i gloanțe? Ce glonț? Pas 5 ACP. Ce glonț? Ia scrie la ChatGPT care sunt mai bune. Ăștia de 9 mm sau pas 5 ACP? Am uitat pe calculator. Zi care sunt mai bune. Ăștia de pas 5 cm. ACP sau 9 mm? Gloanțele? Da, Stai așa. am mai găsit încă o armă de asta. GPT. Dacă-s mai... Așa. Op. Hey, that's pretty good. Am găsit un shotgun foarte bun și cred că și semi-auto. Oh my god. Oh my God! Bă, știi ce arme bune sunt aici? Nu. Dintre 45 CP. Da, ACP. Așa, stai așa. 45 ACP. Sau, Și 9 mm. cred că sunt mai bune 45 astea. Așa ți-a spus? Stai. Glock. În Daisy diferența nu este uriașă, dar se simte gameplay-ul așa. 45... Stai. Huh? De 9 mm, aparent. De 9 mm mai bun decât ăsta? Da, așa zice. Ok. Săracă armă, iar și așa de frumoasă. Măcar am supresor. Ihi.
Op. Te aștept cu nerăbdare, omul meu. Să-ți dau niște arme, omul meu. Nu mai lutează pe acolo. Ce sulte văd că nu mai am ce luta. Tu du-te și mai caută mâncare pe acolo. Vrei să-mi zici că ai luat toate casele? Da, Gen, pe toate, fiecare casă l-am luat-o la rând. sunt 100 de playeri. Și ce, ești în poziție, așa? Păi, nu știu, stai așa. Mi-am arătat că sunt 100 de playeri, acum am dat play. Opa. Încărcăm pistoletul. Astea nu ne trebuie gloanțele. Bă, ce? Nu ne trebuie gloanțele astea că slabe, nu mai trebuie încărcători de ele. Păi acum și mi iau. Astea ce folosești? 380 9 mm. Descărcăm pe tot. Încărcăm pe ăsta. Se trage de acolo de unde am plecat eu. Astea slabe. Așa. Astea scuie pentru bază. Încărcă și asta. Bă, ce cu... 380. Ah, n-am. Lasă-l aici. Mă auzi? La mine cred că s-a băguit un spațiu iarăși. Spațiul ăsta s-a băguit. Dă să scoate toate astea de aici. Să băgăm ce e important acolo. Asta e importantă, asta e importantă, astea sunt importante. Și astea o pun aici. Pun aici. Asta las aici. Așa, așa, asta e un scop, asta așa. Ia-i snipe-ul ăsta. Iată să încărcăm noi ăsta. Dacă tot îl dăm lui. Mamă. De ce? Sunt în poziția 14. 14. Da, cred că nu mai jucăm azi. Eu ți-am zis, ca să poți face videoclipuri pe serverul ăsta trebuie să intri de amiază fix la ora 12 ca să nu fie așa cum zici tu. Gloanțe. Pentru arma mea, cred. Și am un glonț de flare, dar n-am flare, n-am. Dă pistolul ăsta aici.
Nu. Nu. Nu, am nevoie de medicină. Unde era spital? Uite-l acolo. Cască. Hai casa asta. Ce avem noi aici? Nu problemă, nu mă supăr. Așa. Acolo niște pastili. Aici avem morfină. Morfina este bună. Așa. Wow, sunt în poziția 13 acum. Acum 14. Își bate joc? Cred că da. N-am baterii pe scopuri. Nu pot să colorez. Ăsta e pouch pentru ăsta. Să băgăm aici astea cu astea. Și astea le lăsăm aici ca să ne trebuiască. Și asta aici. Ups. Asta aici. Așa. Eu. Nimic. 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 Morfin. Așa. Asta e cu medicamente, să țin minte. Așa. În ce poziție ești, bă? 13. Aoleu. Mai trebuie mie să mă scoată, că dacă... Puteam să pun pouch-ul ăsta aici și eu până acum. Vai, nu cred! A descoperit Ionuț țăranul America! Nu m-am gândit Păi dar așa duși-l ia pe la chemo. Ce fel de... Ce vorbim noi aici? Unde e la chemo? Ia-l pe ăsta. Dacă vorbim așa. Eu credeam că ăsta nu îl bagi în inventar, dar lasă că e bine așa. Că avem o tonă de spațiu. Mai trebuie să găsim teddy bear-uri ca să le băgăm, să le punem pe vestă. Nimic. Nimic. Și mai chemo. Deci eu schimb pouch-ul ăsta de 13.000 de ori, sincer, acum. Bă, nu înțeleg, bă. Eram în poziția 13 și acum sunt în poziția 14. Jocul își bate joc de tine. Hai. Ți-am găsit cagulă, omul. Bun. Așa am fost. Aici... De ce sunt atâtea de multe cagule așa? Nimic. Ce avem aici? Acum sunt în poziția 15. Am găsit sac de... Ce, bă? Am găsit sac de ciment. Poți pereți.
Acum sunt 13. Bă, chiar își bate joc. Cât ești? În 13. Omul, stați puțin, doamnă. Doamnă, poate fiți și voi calmă. Stai să scot cuțitul. Așa, doamnă, hai. Una, două, trei. Mai tăiat, doamnă. Nesimțită ce sunteți. Nu-mi armă. Oh. Dacă tot așa punem șatcă. Sunt în 11. Măcar ai scăzut și tu un pic. Ai ceva apă la tine? Că eu cred că mor. De ce să mor? De Gen sete. mâncare? De sete. Am un Sprite. Un Sprite sau un Sprite? Sprite am zis. Eu te-am auzit Sprite. Asta e suc nou ceva inventat de tine. Dar dacă m-ar băga și pe mine să mai iasă și ăștia de pe server. Mergem la ăștia și zic, hai băgați-l pe ghițișor. Baterie pentru mașină. Ne, și unde să merg acum? Pauze de aia. Unde se află de ăsta, water pump? Am nevoie. În Berezino. Voi vorbiți serios? În partea cealaltă a orașului. Trebuie să merg în capul altor orașului pentru apă. Mănâncă mai repede. Desfă și asta. Cu gloanțe de-astea pentru Deagle sau revolver. Mergem încet spre capătul celălalt a orașului. Încet. Care cei că mor. Nu niciun cet, mor. Nu mai am chef să mă bag cu voi. Cu cine te bați? Au! Cu zemi. Dă-le cu cuțitul. Ce cu cuțitul? Că-s plin de arme. N-am loc să dau cu cuțitul. Lasă o armă în boscheți și omoară-i. Îți în poziția 10. Să bei și un pahar cu apă rece. Progresăm. Opa! Liniște! Aoleu, ce greu e! Aoleu! Că mor de la sete. Sunt 9. Am ajuns eu, marele jucător de DayZ, să moară de sete. Păi bă, stai așa. În orașul ăla este o fântână. Și fântâna în capul ălalt a orașului. Nu. E lângă... Clipuri pe serverul ăsta trebuie să intri. E lângă Airfield-ul ăla sau ce-o fi.
Unde găsești arme? La poliția aia acolo. La police station. Îi lângă. Nu-i fântâna lângă polis. Are you serious right now? Eu așa știu că e una acolo. Cred că te referi la Cernu, cred. Sau alt oraș. Nu, aici. În Berezin. Da, tu. Sunt în poziția 8. Ok. Am găsit kit de reparat elicoptere. Forță. Sunt 7, hai că e bine. Oh. Zemi, gura mică. Am plecat o leacă de la PC. Ok. Ai găsit ceva? Apă. Mă duc acum. Să beau apă. Să mă în toți zombii ăștia, că am rămas cu 11 gloanțe pe arma mea. Aoleu. Sunt în 6. Aoleu de zombii nesuferiți. Singurul mod e să fac ăsta. Așa. Mă fac bun. Să-mi încarc și iar, nici măcar n-am full încărcătorul. Mai e puțin și intru și eu. Sunt în poziția 5. Doamne, de zombii. Îți vine să crezi că am rămas fără gloanțe de la zombie. Păcat. Nu iară zombie. Hai că nu m-a văzut. Nu să merg eu să nu-mi iau snipe în cap. Prin boscheți. Nu există boscheți în zona asta. Doar 2 boscheți. Atunci, Fii cu minte. nu știu. Fii cu minte. Fii cu minte. Doamnă, fiți cu minte. Doamnă, fiți cu minte. Doamnă, fiți cu minte. Cum, vă dați la militari? Uite, vă dați la militari? Doamnă. Cum puteți să vă bateți cu militar, doamnă? Neșimcită mai sunteți. Merge un militar pe drum și el vine. Bă, ce m-a speriat. Un militar pe drum și el vine și mă lovește. Nesimțita. Doamnă. Culcat. Ghiozanul ăsta tău poate fi folosit pentru lucruri foarte frumoase. Așa că eu pot să fac așa. Run. Dar unde run?
Unde Roan? Unde Roanu? Doamnă, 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 iar vă bateți cu militarii. Bă, iarăși bate jocul, sunt 6. Știu. Taiem asta. Au venit toată planeta să vadă ce face doamna. Așa... chestia aia era la ăsta. La tine era chestia aia. Sunt 7. Pun cu încărcător pentru tine. Opa! Așa. Bine că găsesc de țări, numai nu apă. Stai, unde era apa? Acolo, tu. Nu. Doamnă, doamnă, doamnă. Crești din ce în cel mai mult. În cât ești? Eram 8 și acum o scăzut la 7. Și eu care eram 5. Mă scuz, dar să las snipe-ul ăsta pe jos, că eu nu mai rezist să țin asta. Nu, nu. Să ții minte unde îl lași. Lasă că mai avem un police station aici. Ok. Eu sunt 8, bă, mă enervează. Cum, din 6 te-a pus 8? Da. Unde-i? Stai, ce? Eu pentru asta am venit. Deci aici nu-i water pump. Water pump e... Ți-am zis că știam că e o fântână acolo. În orașul ăsta sunt 3 de asta, 3 de-astea. Dar eu m-am încurcat și m-am dus la alta. Doamne, era fix lângă poliț, dar eu m-am dus 3 kilometri. Care polis? Lângă stația de poliție. Bem... gata acum. Îmi sticla. Și ne trebuie și sticla smart. Așa, nu mai murim de sete. Acum trebuie să mergem în polis. Unde era polisul ăla? Și în asta de militari. O? Ce e pentru AK? Păi e nimic aici. La police station trebuie să mergem. Poate acolo găsim ceva. Bă, pe tine te mai intră băghiță. Sunt 7. Aoleu.
Așa. Trebuie să ne facem un pic de organizare. Asta e pentru bază. Asta e apa mea, nu trebuie aruncată. Pentru... Așa. Așa. Asta e pentru bază. Asta e pentru bază. Ei, în fine, toate lucrurile de construcție le pun aici. Lasă și asta aici. Apa aici, apa aici. Asta de construcții tot aici. Încărcător de ăsta n-avem nevoie. Aruncă-l. Și de ăsta. Scoate toate gloanțele. Asta îl dăm lui. Așa tot. Îl încărcăm plin. Asta pune-l aici. Asta e scop destul de fain. Cuțitul meu aici. Cagula las acolo. Opa. Așa. Poți în CSP. De ce nu? Ia? Nimic, nimic. Ți-a intrat sau nu-ți mai intră? Îs tot pe 7. Acum sunt pe 8. Acum sunt pe 9. What? Asta ziceam. Aoleu. Acum sunt pe 8. Efectiv, videoclipul ăsta vroiam să-l fac cu tine, dar cred că deja a trecut o oră și ar trebui să sting videoclipul și l-am făcut fără tine. În fine, sper episodul următor să fie mai normal. Îs pe 9. Bă, își bate jocul. Omule, Ce? a găsit armă ca a mea. Ce? De asta cu 9 mm, de asta care am și eu. Nu știu dacă să ți-l iau sau nu. Bă, dar tu ai numai shotgun, n-ai nimic, nicio automată n-ai. Pot să bag în aș putea. Oare să ies și să intru din nou? Nu, că o să fii și mai mare poziția. Îs pe 7 acum. Aoleu, degeaba ești, că și așa acuși cred că ești termin cu videoclipul ăsta, că cam lung-i. Așa. Hai la etaj să uităm mai jos, că aici n-am luptat tot. De exemplu, snipe... n-am eu. Sau... Bă, vezi că... Când o să mă bagi, o să ne jucăm gen normal, nu mai filmez. Da, când o să mă bagi? Niciodată. Mai bine mergem pe Roblox. Vrei să mergem pe Roblox acum? Nu. N-am chef de Roblox. Păi da. Eu pe server joc doar atunci când fac video. De ce? De ce? De aia. Că ca să-i țin pe oamenii ăștia care se uită la mine totul la curent. Să nu apar eu cu detailutul și da, de unde l-ai? Păi hai să jucăm PvP atunci. Hai să jucăm, dar stai.
De la revedere pentru episodul ăsta. Nu asta. Asta se întâmplă. Am umplut sângea. Am umplut ușa cu sânge. Bă! Zboară sângele! În fine, ne vedem data viitoare. Sper că v-a plăcut acest episod, chiar dacă nu prea a fost interesant. Și pa, și pa!